Domnul să binecuvânteze pe fratele Emanuel, să ne îndemne la rugăciune și Domnul să-i dea biruință și putere în slujire. Amin. Amin. Amen. Lăudat să fie Domnul nostru, Dumnezeul nostru, Domnul Iisus și Duhul Sfânt. Amin. Nici eu n-am fost pregătit în seara asta, dar când am văzut că m-am gândit că a să fie numai fratele Iosif și fratele Daniel care a să vorbească, am zis, hai să particip și eu. Aleluia! Să zic și eu ceva, pentru că adevărat este că mult bine mi-a făcut Domnul în săptămâna asta. Deja Slavă. Este vineri și de luni până vineri și în toată clipa și întotdeauna El a fost cu mine și m-a ajutat și Slavă. Astăzi sunt aici și este bine ca să spunem toate lucrurile ce Domnul a făcut pentru noi. Aleluia. Și nu vă cânt o cântare, dar este o cântare care îmi place foarte mult. Și numai vreau să, nu știu cât de noi, băgăm în seamă ce cântăm. Cântarea numărul 4. Zice, tu nu pleci niciodată de la mine și nici o clipă singur nu mă lași. Aleluia. Ești mereu puterea ce mă ține, la cel din tâi, la cel din urmă pas. Fie că toate lucrurile care le facem în viața noastră, zi de zi, nu este prin puterea noastră, este Aleluia. Prin puterea lui Dumnezeu care Slavă. Se îndură de noi și ne ajută. Strofa a doua zice, tu nu mă lași și nu mă uiți vreodată, străbat cu tine, munți înalți și lungi, Aleluia. Chiar prin necazuri, dacă trec vreodată, cu tine alături am să fiu pe veci. Glorie, de multe Glorie. Ori trecem prin necazuri, de multe ori cărarea noastră, calea noastră e așa de greu, că zicem că, Doamne, nu mai pot, n-am ce să fac. Dar băgați bine seama ce spune. Zice, tu nu mă lași niciodată. Aleluia! Fraților, Domnul nu ne lasă, nu contează cât de greu este zi de zi, clipă de clipă, nu contează cât de greu este viața noastră, prin ce trecem, să ținem în minte și să păstrăm cuvintele astea în inima noastră, că Domnul nu ne lasă Aleluia. Niciodată, El ne promite. Aleluia. A treia strofă zice, cu tine și rănit străbat cărarea, cu tine eu veghez în ceas târziu, când tu mă mustri, eu îți simt mustrarea și când te bucur, totdeauna știu. Nu contează cât de rău vine satana și ne face și să nu nădăjduim în Domnul, să ne pierdem credința, să credem că gata, suntem uitați de Domnul, să nu contează. Domnul poate ne mustră, că ne vede că undeva o luăm strâmb și e bine să știm, să cunoaștem mustrarea Domnului. Că Domnul se bucură, întotdeauna El se bucură de noi când vede că noi facem un pas spre mai bine. Yes. A patra strofă zice, tu nu mă lași fără de siguranță și Glorie, ești Glorie. Mereu cu mine ca o stea. Mi-ai pus în suflet, Doamne, o speranță cum nu e nimeni să mi-o poată da. Fraților, în viața asta nu există o speranță mai mare și mai sigurată decât să știm că Domnul, toate strofele trei care le-am citit până la strofa a patra, e cea mai minunată speranță care Domnul ne dă, că într-o zi, la sfârșitul drumul nostru, cât de greu ar fi, ne vom întâlni cu Domnul. El este speranța noastră și spune că nici o speranță nu poate să fie mai bună decât speranța care ne-o dă Domnul și nu numai atâta, ne-o și asigură. Dacă rămânem pe cale cu El, dacă suntem gata pentru El întotdeauna, Domnul ne-a asigurat o speranță, dar noi trebuie să mergem pe un drum și să ne întâlnim cu speranța aceasta. Yes. Strofa 5, a cincilea zice, purtata-mi o povară de păcate, dar sângele salvării le-a spălat. Aleluia. Tu mi-ai scăpat de toate, da, de toate, știu bine că pe toate le-a uitat. Fraților, toți știm când eram plini de păcate. Yes. Poate că atât de mult de mare a fost păcatele noastre că nici nu știam cum să ne scoatem capul din casă sau noaptea când mergeam și ne culcam în patul nostru, eu știu că eu am fost acolo. Mi-a fost scârbă, mi-a fost rușine să mă uit în oglindă de multe ori. Cât de multe păcate și urâte am avut. Dar Domnul m-a scăpat de toate. Și de toate și le-a și uitat. Slavă. Și nu numai pentru mine, El face lucrul acesta pentru fiecare. Yes, aleluia. Strofa 6 zice, sunt fericit chiar dacă vrei să sufăr când valuri vin și
Vânturi grele bat, plutesc pe apă ca un fir de nufăr pe care tu îl păstrezi mereu curat. Fraților, nu uitați că când Domnul Iisus era în corabie cu ucenicii lui, s-a sculat niște valuri mari, furioase și toți au crezut că moare și zicea: Doamne, scoală-te, ce faci că perim. Nu contează cât de mari sunt valurile, cât de furioasă e marea. Când Domnul Iisus se uită la ea, se liniștește. Domnul Iisus poate să liniștească orice val furios, orice lucru care este în viața noastră și nu ne lasă și nu ne dă liniște și ne încearcă să ne abată de la calea Domnului. Strigăm câte drum Domnul și spunem: Doamne, trimite-ne barca de salvării ca să potolească vânturile și marea, valurile care vreau să se ridice asupra noastră, să ne înghită. Doamne, scapă-ne, nu e nicio problemă, Domnul face toate. Și pentru toate care Domnul le face, în ultima strofă zice: îți mulțumesc că ești cu mine în lume, îți mulțumesc că m-ai iubit mereu, îți mulțumesc că tu mi-ai dat un nume de copilaș iubit de Dumnezeu. Aleluia! Fraților, îi mulțumim Domnului pentru toate care El le face și îi mulțumim că ne-a numit copilașii Lui. Aleluia! Ca când cărarea noastră este grea, ca când Satan vine și zice că Domnul ne-a părăsit și nu mai este cu noi, ca când valurile furioase se ridică împotriva noastră, noi suntem copilul Domnului și nu are nimic puterea asupra noastră. Pentru cântarea asta mă bucur foarte mult și mi-a plăcut foarte mult și eu în rugăciunea asta ne-am rugat și pentru toate îndemnurile care le-a adus frații, au fost îndemnuri frumoase. Eu vreau să-i mulțumesc Domnului în rugăciunea asta pentru toate cântările care le cântăm și sunt așa de frumoase și de multe ori poate că venim și venim așa triști și nu avem nicio bucurie, dar printr-o cântare, printr-o rugăciune, Domnul ne înviorează inima. Eu vreau să-i mulțumesc Domnului pentru toată săptămâna asta care ne-a păzit, ne-a dat tot ce am avut nevoie și atâta. Domnul să-i mulțumesc.